Deci ești direct, ia, ce e răbdare? Da, băi, fraților, suntem poliția, da? Poliția, postul de poliție Cioran, fraților, da? Asta vrea să mă aresteze, tata. Deci avem așa, postul de poliție Cioran. Ia uitați, da? Și pe geană, da? De ce? Pe geană care și astăzi el a pus mâna pe mine, deci el continuă. Ia uitați-l, băi, fraților. Bine ai venit, mă, cu mine, mă, la poliție, mă. Na, deci nu se poate, băi, fraților, deci nu se poate. De ce ai venit tu cu mine la poliție? Nu se poate. De ce ai venit, ca să te apăr? Nu. Nu. Eu am venit că aici e un caz, un nu știu ce și... A, nu vrei să spui de ce ai venit tu aici la poliție? Păi cum, de ce am venit? ce ai venit? Să filmez. Ce să filmezi? Pe tine. De ce ai venit după mine? Păi cum, că am venit după tine? Am venit cu tine, nu după tine. Păi și eu cu tine vin. Păi da, dar eu nu pun mâna pe tine. Nu pui mâna pe mine? Nu. Sunt contaminat? Da, băi, fraților, am venit aici cu steagul. Băi, Dane, ăștia sunt prietenii tăi. Am venit cu steagul aici, da? Ăștia sunt prietenii tăi. Și cu geanul. Și bătrânii nu-i mai respect dacă nu mă respectă. Să ții minte. Și orice bătrân. Uite, eu datorită faptului că respect bătrânii și am tot respectul Nu le dau mâncare niciodată. pentru așa, uite, nu o să depun plângere lunea omului. Eu depun, eu nu despre. Treaba ta, faci ce... La atitudinea nu o să toleră niciodată. Acum se filmează, sper să... Da, nu e problemă, da? Să facă filme noastre binți. Iau. Eu am fost astăzi la serviciu cu poliția acolo. Da, băi, fraților, da? Ia. Bă, da, tu ai cam mulți frați. Nu o să fii orfan niciodată tu. Nu. Dar l-ai adus și pe ăla care e activist? Lasă-mă omul în pace, ți-a supraveghere. Te vaiți mai rău ca... Nu, el are satelitic, cu plantă din satelit, nu vezi că are satelitul, Nu fumezi. Da, tu cerai nici țigări, el are. Nici el nu fumează, nici eu, nu. Nu fumăm. Dă-i, mă, o țigară. Nu vorbesc serios, nu fumez. Să plătește, mă. Stai, mă, cât e, mă, o țigară? Nu știu. Nu mai plătește, mă, dă-i, mă, câte o țigară, mă, dă-i, mă, o țigară. Doamne, o să fie la serviciu de Cioran, crede-mă. Deci nu se poate, băi, fraților. N-am, mă, omule, nu fumezi și ai. Uite, am o baterie externă și atât. Ia, controlează. Controlează. Uite, controlează-mă să vezi care... Controlează-mă, frate, vină încoace că-ți dai eu dreptul, ce ai. Așa, pune mâna pe mine. Aveți că nu-mi plac bărbații. Da? Ia, fii atent la... Măi, frate. Mă, omule, în 2006-2007 m-am lăsat de țigări. Am fumat și eu. Nu, i-am dat eu voie să... I-am dat eu voie. Te las pe tine. Fii atent. Eu sunt fost polițai. Stai, tu ai fost polițist. Asta nu mai mă minți, mă, ce ai. E serios. Hai, mă, unde polițist? Unde? La Râmnicu Sărat. Mamă! Ești serios polițist? Păi, pare că nu te cred că ai fost polițist. Și tot ești din Cioran? Nu. Dar de unde? Tu ai fost polițist. O fi fost oprit pe aici, Și băiatul. cum te-ai făcut tu polițist? Ai făcut școală. Bă, mă lași. Ai ca să te... Nu știu. La servici. Câți ani ai fost polițist? N-ai putut să se mai mult. Și ai putut să făcut special. Și aveai și pistol. Bă, tu auzi și spune, când? Dar de ce te-ai lăsat? Dar stai un pic. Erai pe ordine publică, pe rutieră, sau ce competență ai? Construcții. Bă, mă, era polițist la construcții, mă. Am înțeles, gata, am înțeles, gata. Polițist la construcții. Deci a fost polițist la... Stai, bă, hai. Ei nu, că am luat așa ca să te vadă ca lumea. De ce ai lăsat-mă pe ăsta te bunănesc? De ce lași, bă, oameni să... Ca să văd dacă tu iei vreo măsură și faci și tu ceva pentru mine. Ce să fac? N-ai făcut nimic, ai stat și te-ai uitat, putea să mă bată ăla și tu te uitai la... Iată, ambulanța, fraților, ambulanța. Ia uitați, băi, fraților, ambulanța. I-a fugit cu targa, ți-a furat targa, mă, ce ai făcut, mă? Da, și tu, Florin, ai stat și te-ai uitat. Ce vrei să fac eu? În loc să... Păi dacă îmi băga ăla făcea așa. Dacă săracul nu-ți făcut... Păi da, eu ți-am spus că nu-mi plac bărbații. Erai un cocuș fără om. Nu se face chestii de astea. Ce moș Păi da, păi da. Nu trebuia să, când i-ai zis, trebuia să zici, cum bă să pui tu mâna pe... Păi da, eu de-aia, să văd reacția ta. N-ai avut nicio reacție, omule. Nicio reacție. De ce spuneți că ăștia că ți-și plac bărbații? Pentru că tu
faci cea mai mare prostie și pui mâna pe mine, aia pe acolo, ai văzut ce faci tu? Și ce, eu sunt homosexual? Păi nu știu ce ești tu, dar nu trebuie să pui mâna pe om. Dacă îți dă omul acordul, dacă eu zic, băi Florine, da, poți să pui mâna pe mine, atunci e cu totul altceva. Dar dacă eu spun, bă omule, nu mai pune mâna pe mine, poate mă intimidez, poate fac infart, din cauza ta, omule, mai ai pe conștiință. Deci tu mai ai... Poți să mai ai și pe conștiință tu, omule, că tu zici că elev, că nu știu ce. Fii omule profesor. În carul de televiziune, Fii profesor, că dacă tot zici că... Ai fost elev. Și că am fost elev. Da, băi, fraților, i-am fost elev. O ține pe asta, într-una cu i-am fost elev. La mine, mă, să te învăț câte ceva. Și el zice acolo cu macaraua că dormeam pe macara, că făceam, că nu știu ce. Uite el. Strigam în comunicație. Da, și că comunicație, ce comunicație? Că nici nu se auzea acolo așa o zăpăceală aia, nu se poate, domnule. Nu se poate, băi, fraților, mă. Nu se poate, băi, tată. Da, măi. Geană, Harry Florin. Și pe urmă, ca să zică că l-am filmat eu nu știu unde și am trimis eu lui Dan și... Vrăjeli. Astea vrăjeli. Ai filmat în curte la mine? Păi cum, am filmat la tine în curte de nenumărate ori cu acordul tău, nu? Nu, te-am prins. M-ai prins, auzi, și că m-a prins. Nu e adevărat. Uite, verifică, nu. Hai să facem altceva. Uite, suntem la poliție aici. Așa să verifice. Păi nu, ne jurăm. Nu, ce aia e icoană? Aia e stema României care reprezintă MEAI. Adică Ministerul Afacerilor Interne. MEAI nu reprezintă MEAI. Ești într-o mare. Cum nu? Nu. Păi dacă tu nu știi... Sau e stema României. Stai să mai vedem o dată. Spate. El se bagă în față. El se bagă în față. Iar am ajuns. Păi și acum ajurat. Nu, bine, și el pus să-i jure toată ziua. Nu, domne, nu domn polițist, eu îl iert, adică nu se pune problema. E în vârstă omul, domn polițist, e în vârstă și nu. Eu respect bătrânii. Da, eu respect bătrânii și nu. Deci vorbesc serios, nu. Da, voi aveți poliția română. De ce a spus? Că asta este schema voastră. Vreau să faci. Hai să-i explici băiatului. Asta este schema poliției române? Asta este schema poliției române? Nu, e schema României, mă, tată. Da, am încurcat eu, am crezut că e pe acum au și domnul e un proces verbal direct și da. Nu, dar e acolo, că banii i-ai adus la buget aici. Încă ceva, Eu astăzi am avut acțiune cu toată poliția. Este mai mult, este legea 26. Nu, omule, că nu, omule. Eu respect bătrânii. Doriți completarea formală. Păi da, măi, Florine, dar dacă îi respect, măcar... Băiatul ăsta este profesionist și n-ai înțeles. Știu că e, da, îți de acord, îți de acord. Știi că eu am comunicație STS, aparatură pe 26, o am. Și n-am nevoie ca să-i mai pun și lui ăsta ce rost are. Refuzați completarea felului. Da, omule, nu exagerăm. Ce ai? Omul e un braznic, așa e el de fel. Deci fii atent la agresivitatea care a avut-o față de tine, atenție. Nu, de ce față de mine? Nu, că mie nu mi-a făcut nimic. Nici nu l-am băgat, nici nu mi-am dat seama de... a fost la tine, omule. Și eu când am apărat, m-a luat și pe mine. Omul e în vârstă și... Da, dar știi că el când a fost locomotivar, da, n-a fost vinovat. Stai un pic. Stai că mi-aduc aminte. Tu ai filmat cu el. Am filmat. Păi cum o dăm prieteni? Păi ce prieten, bă? El a avut un comportament frumos cu mine, da? A început să zic că acum mi-am adus aminte. Ai făcut flip-ul ăla cu el. Știi cazul cu el cu tractorul cu moartea? Când el a dat cu tractorul... Păi ce era să... Nu a dat cu tractorul. Nu, a dat cu locomotiva peste tractor. Locomotiva, da? Da.
Avea 100, era pe directă, așa, a trecut în gară și a făcut praf. Dar asta cu locomotiva când merge și te apropii, dă un drum la barieră și pe Să dă gară. semnale, da. Nu mai și încetinești, nu te duci ca brânză. Nu știu. Nu știu. Nu pe sirul, pe țiu, sau cum îi zice. Țiu, da. L-au aruncat cu tractorul. Au fost vreo s-a 3, văzut. 4, nu știu câți au fost acolo. Da. Eu la 10 minute am Da, filmat. da. Atâta timp cât a bătut bariera ăia, de ce? Nu el vinovat, nu? Sănătate. Da, erau acolo crucele alea lui Sfântul ce cruce ale mă la trând? Al lui Andrei. Alea sunt. Crucea lui Sfântul Nu te Andrei. mă că e al lui Anton. Aia așa. E al lui Anton aia. Sau Sfântul Anton, e crucele Sfântului Anton. De ce nu înțelegi? Andrei sau Anton. Bă, tu ai permis? Da. Păi el e crucele Sfântului Anton, nu? O fi, domne, o fi. A venit, acum îi pune nota de plată, fii atent, înțelegi? Îi pune nota, îl pune să plătească acum, înțelegi? Și o să... Hai să lăsăm în pace, omul e bătrân, uite, cerea ordin de protecție, dacă îi dădeam și ordin de protecție, altceva nu mai era. Ai chip culmea, nu am nimic cu el. Despre ce vorbim? Nu dați în formă ce are. Dacă las mașina, du-te vină. Da. Fratele lui domn polițist e prietenul al tău, Care fratele Ferraru? lui domn polițist? Fratele lui? Că n-am Ferraru? știut, acum am înțeles care. Știi cine este acum, Da. Ăla e cazul. Despre ce vorbim? Adică Să le dea Dumnezeu sănătate. A zis că este de etnie romă, da? Eu am prezentat documente de la etnia romă. El n-a prezentat nimic. Înseamnă că nu e. Păi nu este, atenție, nu este. Dar a spus, Bine, că prea puțin mai contează. Dar, Este, cum nu este, e contează, om. Că mi-a făcut plângere omul. Aia nu știu. Bani cu avocat, I-a auzit cu fraților că i-a făcut plângere lui Florin. Am fost la CNCD și n-a dat amendă, aia nicio problemă, am plătit avocat și frate, să trebuie să plătească pagubă. Despre ce vorbim? Adică s-a dat ce nu e. Ce să ce? Da, el a spus că e de etnie romă și am spus, ești de etnie romă, da. Eu atât de la mine, de etnie romă. Document aici, cum mă susține etnia romă pe mine. Sunt susținut de etnia romă. El ia prezintă. Și n-a avut... Dar când ai declarat Că la... el s-a declarat român la alea nu la... și romi, dar să spui etnia. Și Am a spus înțeles. că nu. Adică român, dar nie Român. cu tare. Tu ești în direct, da? Da. Așa, mă, băiatule, mă, ține-mă direct, când te mai înjură cineva, când te agresează, când toate astea. Adică trec aia, eu mă uit și eu la tine direct. Trec aia și te înjură. Cum tolerezi, Da, mă? păi și ce să... Nu am ce să le fac să... Ai spus că Ce să le fac eu la oameni? Mai ales la oameni în Dar vârstă. nu punem mâna pe mine. Nu, vă rog Bă, frumos, nu punem mâna pe pe mine. mine nu mă Nu filmați. te filmezi, da? Ah. Ești din câmpul nostru vizual. Vreți, pe mine nu mă Dar filmați. du-te și tu cu tutunul ăsta, nu poți să stau în nasul ăsta, să stai cu tutunul în nasul meu. Acum, bine, și tu, când te-am lăsat să Păi da. vezi, acum tu o te-ai dai lăsat, și de tu, ce ai te-ai fost sucit. Deci vă rog Sau, frumos. dar de ce l-ai Vă rog frumos, controlat? pe mine nu mă Bă, de filmați. ce l-ai controlat? De ce ai pus mâna pe el? Ai Nu mă filmați. Eu nu te filmez, stai liniștit. Așteptat aici. Tu te înăuntru dacă nu știi. Stai liniștit, stai Ești în liniștit. spațiu public, poți să filmezi care trebuie. Nu-ți convine, tu te dă în judecată. Stai liniștit, omule, că nu se întâmplă nimic, că noi nu... Mă, te credeam noi că ai fost un polițist. A, bă, ce? Asta ne vindea cu guși la ne vindea castraveți la grădinar. Bă, tu ești grădinar? Poate pe calea scumă cu castraveții. Ai mai pus... N-am mai pus Florine nimic, nu vezi și la Ciorane aici. Cum? La tine? Nu mai e, tu nu vezi că nu mai e de stat aici, nu mai e de... Gata, te-ai supărat? M-am supărat, Și ce m-am face supărat. camera aia acolo? Filmează. Nu, dar ce face ea? Cum ce faci? Ce ăla are? Ia datele, uite, de exemplu, dacă tu nu-i dă viteză. Nu știu. Ia, explică tu la oameni, bă, fraților, avem acolo o cameră, da? Uitați. Și o să explice Florin, da? De ce e camera aia acolo? Ia. Este o cameră de hotel de 4 stele. Nu, voia la mișto. Nu, deci voia la mișto, nu. Păi V-am spus eu că... Câți ai? E unul, ce? E unul. Uite, George Vlad, uite. Cine e ăsta, George George Vlad? Vlad, de la așa. Vrea să știe și el de ce e camera aia acolo. Cine e George Vlad? Uite. E din Cioran? E George, uite, Florin Vasile. Cine e ăsta, Florin uite, Vasile? Cristian Georgian Îi Ion. cunoști? Păi Sunt ce? sunt oameni de la... Mă, e din Cioran? Da, Îi cunoști? da. Băi, fraților, dați cum se zice la asta, mă? Ia, Like-uri? sau așa. cum? Nu-ți dă like-uri? De ce Da, stai- și el like. Da, explică că oamenii sunt curioși și ea e acolo așa. E o cameră. Așa, și ce 15 face metri camera aia? pătrați,
Dă 2 stele. Ia auziți, băi, fraților, deci cu stele, cu las fierbinți de ciorani. Da? Ai avut dreptate de asta, mă. Că băiatul e... Ce-a făcut, Manchi? Ai văzut, mi-a dat like. Nu, a căzut o piatră, uite. De la camioanele. Păi de la trotuarul ăsta a făcut ca lumea aici. Nu, măi, piatră, uite, asta a fost, bă. Păi, Ia fii atent. Eu lui prietenul ăsta al tău, următorul prieten. Stai că am mai mulți prieteni. Stai un care pic. dintre ei. Că tu ai zis că îl susții pe Ionuț ăsta. Categoric. Așa, bun. Eu Eu lui prietenul. Ăsta bate cetățenii. Lasă că nu bate pe nimeni, că omul e ca lumea. Nu bate, n-a bătut pe nimeni. Nu, dar a bătut lumea. Dar tu ai fost lângă el când a fost bătut și cu poliție și cu asta? Sau Nu, n-aveam eu treabă. Dar eu am fost cu el? Nu știu. Nu știe? Nu știu. Și ia fii atent. Eu am cerut aici să-mi dea și mie proiectul Ionuț, adică prietenul tău. Dar nu poți să-ți dea proiectul, măi, omule. Ionuț ăsta o să candideze de la PSD sau cum face? Ce știi? Nu știi nimic, nu știi nimic. Nu știe, domne, el nu știe nimic, domne, nu știe. Are Florin Geană, nu știe nimic, da? Că scrie USR. Păi scrie, dar nu scrie candidat de la... Scrie USR, eu reprezint partidul. Întrebarea e alta. Cum se face că după ultimul loc a ajuns pe primul loc? Aia Harnic? Auziți, fraților? Aia Harnic. Merită votat Rașorăneni, nu vă păcăliți? Nu. Omul gospodar simțește locul? Eu ziceam aici cu trotuarul. Dar ce vrei, uite? Că am cerut, ia fii atent, eu am cerut la primărie. De ce să nu-mi dea? Eu ce am? Eu sunt Vasilescu Ionuț, cetățean al comune. Știi? Nu. Stai un pic, să rămână. Uite, vezi, așa se zice la doamnă. Sărut mâna. Așa. Bă, dacă tu respecti femeia, de ce nu te-ai Tu cum să nu o respect? O respect și nu numai pe ea. Nu, eu n-am spus femeia Eu mă plec și mă înclin de-aia nu te-ai insurat. în fața femeilor. Că știi de ce? Pentru că noi suntem creația femeii. Și tu, și eu, și toți. Da? Da, pentru că pe noi ne-a născut femeile. Nu bărbați. O femeie. Nu bărbați, cum spui tu să așa să pun mâna, să nu știu ce să... Nu. Deci mie îmi plac femeile, asta ca să o lămurim. Băi, fraților, deci suntem în direct, e Gian aici, da? Și în reluare. Hai să văd dacă e în reluare. Deci, stai, mă, să nu e în reluare. Da, mă, să văd, adică eu sunt ca să-ți faci material și tot ce... Deci că fac material, pe oricum îl iei de aici. Nu. Nu. Îl iei de aici. Îl iei de aici. Oricum, că nu e tot pentru public. Bă, fraților, eu ce fac? Vrei tu neapărat să-l iau? Eu ce fac? Eu fac pentru public, eu nu câștig nimic. Eu, uite, o spun față de el. Dar e reclamă pe el. Și ca am reclamă pe el. Dar știi cât ți-a băgat reclamă pe el? Da, dar de ce a băgat reclamele alea? Ca să ia cașcavalul ăia cu reclamele. Iau eu banul pe el. Ia auziți, băi, fraților. Deci eu fac reclamă și el ia cașcavalul. Nu, tu faci reclamă. Tu filmezi și eu iau reclamă. Banii după. Păi da, bravo. Bravo, e bună afacerea asta. A fost plângere la poliție. De-aia zicea el că bea eu 7 beri, 5 beri, cât spunea el acolo, așa, da? Da, după reclamă. Auzi, ți-i plac pește cu vizi? Salut. Justiție, nu corupție. Justiție, nu corupție. Ce trotuar, mă? Nu mi-a dat proiectul la trotuar. Auzi, lui trebuie să dea proiectul, că el e proiect. Nu mi-a dat proiectul, pe de ce? Eu ce am? Păi omule, astea sunt acte interne, măi, eu nu... Ce e interne, domne? Adică cum e SRI? Ce e la noi la Ciorani? Sunt acte interne, nu există, omule, trebuie să pună la dispoziția cetățeanului orice informație. Să-i faci o poză. Lui Geană? Bine, vrei să faci poză? Băi, dar e mai important el. Nu, lasă. Stai că mă dau eu pe post așa frumos. Nu. Dă-i mă, spre el, mă, că nu deranjează. Păi da, aia, hai. Hai că filmez pe poliția română, că nu-i nicio problemă. Poliția română la datorie. Știi că tot ce înseamnă la școală, când înveți, și acolo băutură, vin, tot asta. Dar nu, el e de plăi, dar... Da, băi, fraților, deci, vedeți? Deci, pe mine nu mă deranjează că mă filmează. Deci nu mă deranjează că mă filmează. Pe mine mă deranjează că pune mâna. Nu suport eu să pună mâna, înțelegeți? Ce-ai făcut? Nimic. Ai văzut că te-ai rugat, bă, ce ești, mă, așa, mă?
Bă, de Și nu i-am dat prioritate. Te-a rugat să faci o poză cu Nu, pe tine. Nu, pe tine, pe tine, pe tine. De ce trebuie Nu, pe tine te-a vrut, nu pe mine. Te-a rugat să... Nu, a fost o chestie de la bărbat la bărbat. Da? Bun, să revenim la trotuar. Trotuarul ăsta, să nu-i dai tu voie copilului, din ce am crezut, să te vadă. din ce am crezut eu, Așa, ai crezut tu, da. am crezut. Deci, atenție, proiectul nu mai cere că te faci de râs. Păi nu, păi stai un pic, Te faci de râs. stai un pic, păi de ce să nu-l cer? Deja e făcută solicitare. Eu luni Păi de ce o să mai mă ia duc, ceva, mă? o să mă duc să fac altă petiție. În proiect scriu date cu caracter personal acolo. Nu trebuie mie datele cu caracter Păi cum faci? El personal. trebuie Mie îmi trebuie, Ce? mie îmi trebuie simplu. Cotele. Cotele și materialele folosite la acest trotuar. Simplu. Păi a pus cânepă, Pe ce fibră de cânepă? sticlă. Cum măi cânepă? Nu e Care cânepă. Tu știi care fibră? Ia uite, toată lumea te salută, na. Păi pe tine, mă, te salută. Cum mă pe mine? Pe tine. Hai, mă, termină cu prostele, bă, că tu ești vedea. Ia. Da. Ui. Vezi? Vezi? Da, băi, fraților, vedeți cât de important e Geană Harry Florin aici la Ciorani? Deci a pus fibră, băi, optică, băi. Fibra, auzi, a fost fibra aici. Păi ai fibră A, optică. ia fi atent, Stai, că mai e o chestie. Ia, altă chestie. Ia vină încoace. Ia, nu. Bă, fraților, acum profit și eu de... Toaleta aia care o revidanjează ăștia mereu. Nu, Nu. de maestru Geană, Ce, băi? activist sau fost activist? Eu n-am fost niciodată. Păi nu, că spui pe filmări unde zici N-am activistul. spus eu niciodată, ești într-o Bun, barieră. cetățeanul. Hai încoace așa. Nu merg, mă. Nu dă toaletă, hai încoace așa că nu e ceva. Nu vrea să. Păi nu vrea. Deci nu vrea, măi fraților. Hai, mă, Deci după ce termină cu poliția, mergem. era o chestie importantă acum. mergem. Băieții ăștia bagă în foc, în sobă. Ei se încălzesc cu lemne, cu sobă. Timp treaba. Și ziceam așa, să facem o chestie, noi amândoi. Care? Bine, tu că ești maestru, ia uite. Ia, nu cumva, nu-i. Așa. Băi, Și de la colț. pe tine te-a prins. Ia fi atent. Ia uite-te, că tu ai, ia uite-te aici. La colț. Băi, ilegalitatea, da? Dar unde? Vezi tu vreun Da, sigiliu? așa că nu mă dar vezi interesează tu vreun pe mine, sigiliu? nu mă interesează. De la colț, de aici eu nu fac prostii de astea și eu nu dau pe nimeni în gât. Ca să Terminăm vezi. cu Bun, prostiile, că- dar aici de la colț, eu nu fac ce au făcut alții. Dar aici de la colț, ia. Eu am făcut asta. Și filmează aici de stegarul Ciorănean cu justiție corupție. Băi, eu am Și te făcut rog toate din pentru suflet, gaze. te Să rog, bage gaze. te rog din suflet să dai imaginile astea. E foarte important. Și avem așa 1, 2, 3, filmează aici 4, 5, 6, 7, 8. Bun. Hai, până așa punem 9 metri, da? Băi, fraților, deci aici avem rețeaua de gaz. Da? Aici, acolo. O fac eu public acum imediat, că el nu vrea. El nu vrea. E pe Facebook la mine documentul când poliția de 4 ori, de acum 10 ani și în fiecare an l-am dat și nu le dă buget. Vezi că e pe Facebook la mine actele, că i-am apărat pe polițiști. Nu știu, n-am văzut nimic. Uite-te pe Facebook, Și uitați, omule. fraților, deci aici e conducta de gaz, Ginele, de gaze naturale. Zi, Ginele. Domnul comandant. Ginel. Nu, Ginel, nu. Domnul comandant. Ginel. Sau domnul comandant Ginel. Giană ți-a făcut adrese. Giană ți-a IPJ. făcut adrese. Auzi? Dar ia Așa. întreabă, cine a pus geamurile? Cine a pus geamurile? Nu Cine știu. a făcut baia? Unde baie? Polițiștii. Au baie. Păi hai să vedem unde baie. Eu știu. Ei au făcut-o. Da, băi, fraților, și cum spuneam eu, Polițiștii din banii lor. aici e conductă de Băi, gaz, da? băiatule, Și l-avem pe Geană Harry Florin, făcut demersuri. care el a făcut demersurile, dar n-a reușit nimic. Păi nu, O pentru fi, că a rămas doar pe Facebook, Nu, atât. bă, omule, A rămas doar pe Facebook. chesterul Și care- băieții ăștia, ia vină să vezi cu ce să încălzesc băieții ăștia. Cu lemne. Să filmăm și Păi lemnele. le-am filmat. Când erau și aici, dar tăia, le-am filmat, omule. Ce? Atunci Să-i nu te... publice. Lasă toaleta și am zis așa. Dar toaleta când o mai curăță ăștia? Păi n-au scar... Păi nu știu dacă o folosești. Au toaletă înăuntru. Păi fără apă curentă. Unde? Mașina. Da. Uite, asta da, dar tot pe tine. Nu e... Tot pe el, băi, fraților. Deci, ia, toate tirurile, ia. Ce de regulare camionul ăla? Valea sus acolo. Proiectoarele. Proiectoare. Sorcova veselă. Iată, milițiaci. Ce-i miliția? Miliția. Poliția.
Da, măi, fraților. Da? Miliția! Asta este, e ce râdea, e. Miliția! Da? Nu să mă duc și eu acasă, vin de la fierbinți. M-am dus până Hai că s-a pitit ți-ai făcut material, lasă, că ai material, mai ai material acolo și pui așa, pui așa, justiție, nu corupție, da? Și hai să susținem. Fii atent, ai auzit că eu am făcut demersul pentru voi să vă bage gaze? Așa în mare. Nu știu eu. Nu ai auzit că Eu îi susțin pe polițiști. Cum îi susțin? Doar așa... Păi uite, domnul comandant, băgați-le gaze la băieții ăștia. Măi, omule, că nu înțeleg eu profesoriști, nu stau să discut. Dar, de ce primăria... Și legea 26 că... Dă-mi încoace să se numească. Atâta timp cât... Ce mine? Nu sabotezi, De ce primăria Ciorani n-a făcut nimic până în momentul de față? Nu primăria cu poliția. Păi ar putea. Am spus măsurile care au fost luate. Tinere, nu Sănătate, o trebuie zi să frumoasă. spui. Sănătate, Doamne ajută. Hai să mergem. că nu- Păi hai să mergem, ce stai să iau steagul. Serviciu ușor după Băi, hai, pune, mă. Auzi, polițistul, vă aveți baie înăuntru? Nu. Aveți baie? N-are, vezi că nu are. Păi, vezi? Și nici apă curentă, că dacă... Când îți spun eu, măi, Florine, măi, dar acum pe bune, prietenul tău, știi că eu n-am nimic cu nimeni, nu dușmănesc, nu așa. Dar prietenul tău, Care prieten? Ca mai mulți. Nea Cornel, Păi vezi că și Ionuț. lasă că ăsta nu-i primar. Cine? Nu-i primar. Dar ce este acum? Ăsta e... Primar interimar? Nu, e viceprimar cu atribuții de primar. Nu e. Mă rog, primar interimar, cum îi zici tu acolo, da? Da? Noul primar. Nu e noul primar. Băi, noul primar. Nu e, că nu e... Cum mă? Nu-i Va votat. fi votat de lume pentru că e Eu nu gospodar. cred, nu cred. Nu Domnul, știu. fi tu gospodarul. sau Cum? Eu o să fiu aici. Mă susții pe mine, candidez eu aici, la Ciorani, aici, la... Eu sunt convins că tu vei fi viceprimar. Cel mai tare, cel mai... O să sară Romeo, Romeo. El a Romeo, cârlige în da? păr. Pe Romeo, ăla El a cu cârlige, cârlige. cum îi spui tu acolo și acolo. Tată, e pe pizzerie, Vlad și toate. Da. Ia vreau că, uite. Da. Ia mă, că, uite, dacă vrei Da. să faci, dacă vrei să vezi despre ce este vorba, bă, promovați, mă, oamenii ăștia. Uite, mă, tată, bă, ce mai chil la asta? E închis la băia. Bă, mă, ăsta. Ai închis, bă? Nu mă încoace, nu mă încoace cu flacă la... Da, măi, fraților, că... Ia, Prietenilor! stai să închid ușa aici. Uite, așa, ia fii atent. Îmi pare rău. Dacă intru la tine, eu vreau să fac reclamă, uite și ăsta să face reclamă. Uite așa să facă la primărie ușile. Mi-a plăcut ușile, fraților. Deci nimic de comentat. Așa să facă la primărie. Ia uitați, votat. Da? Deci la primărie, la intrare acolo, recomand asemenea uși. La primăria Ciora, la noi. Ia uitați. Da? Asta da, perfect. Așa ceva vreau la primăria Ciora. Deci Florin e, nu eu. El a zis să vin, să fac, să trec. Mie îmi place ușa. Doar ușa, nu mâncarea. Nu. Dar mâncarea îți place? Recomand ca Ionuț sau viitorul primar să facă așa ceva la intrarea. de primarul actual acum care este. Ăsta e interimarul ăsta să facă chestia asta, că e foarte interesant. Deci mie îmi place. Nimic de comentat. Și să scoată aia de acolo, aia cum îi zici, a treia ușă acolo așa. Că Asta e problema ta. uși peste uși peste uși. Bă, mi-am pierdut câte o pizza. Da? Vedeți, băi, fraților? Deci așa, da. Eu mi-am pierdut și acum. Stai mă un pic, bă! Stai mă un pic. Da? Uite așa. Asta da. Cât... Bine așa. Stai cât mai. Așa. Bun. Super. Deci chiar îmi place. Dă-mi o pizza. Așa. Bă, uite, toate alea le dă. A? Toate, uite, am luat o pizza, da? Păi nu, că nu mănânc de la tine. Nu. Că pe urmă zici că ți-am dat, ți-am făcut, Ce? Așa da, așa că nu. Nu-ți fii atestat în jos. Că ai zis că mi-ai dat mâncare, că mi-a dat Cornel, că mi-a făcut acoperiș, că chestii. Dacă vorbesc prea tare, poți să... Nu-i plac fetițele. Sau nu-i plac fetițele. Nu vă certați aceea. Nu, noi nu ne certăm. Băi, Nu. omule, fii atent. Niciodată. Îți place zona asta? Da, E elegantă? da. Uite cât am muncit băiatul ăsta. Câți ani ai muncit în Italia? 11. Ia uzi, mă, băi. La 11 zi de zi. 11 zi de zi. Înțelegi?
Da. Da. Orice om care face ceva Așa. pentru comuna asta, Dar de ce nu l-ai lăudat? De ce nu l-ai păi lăudat? când am trecut, omule, ieri pe lângă tine și am zis, dacă vrei să-ți fac ceva, să fac ceva, că era cu Ion sau cu cine era. Și ai zis, n-ai zis tu ca să nu te... Am văzut în starea ta. Se dă ca să leagă, nu? Da. Nu cum face Florin. Ți-ar conveni să mă apuc eu așa și să pun mâna pe tine cum mi-a făcut mie Florin ieri? Și nu numai ieri. E a doua oară și astăzi. Eu nu suport. Eu nu, da. Dar poți să faci din ăsta un ceva. Nu, da. Eu repet, nu e o problemă. Nu e o problemă să... Nu am mâncat în viața mea și nu o să mai mănânc niciodată decât la tine aici. Nu e o problemă că mă filmezi, că pui întrebări. Dar e o problemă că îmi pui mâna pe mine. Nu suport. De ce nu te-ai surat? Mie îmi plac femeile. Dar nu s-a surat. Păi ce legătură are cu dacă nu și pași și nu știu ce? Ți-aduce aminte că te-am rugat și pe tine? Ți-am zis așa, zi, măi Florine, mi-ai găsit în aiu. La pachet, băieți? Nu băieți. Nu, că eu nu, că pe urmă îmi scoate, știi ce face? Nu, că scoate ochii, că ți-am dat 7 pizza, nu. Înțelegi? Hai, ia fi atunci ceva la tine aici. Ia fi atunci. Nici nu-ți lasă, nici... Ia uzi, uite, vezi? Păi zi ceva ca să te critică noi. Până și pe ăsta l-a pus ca la hotel, mă mâncați să fie. Dacă sunt am deja întreagă și cum ar de voi de mine? Bă, ce tare, bă, Da? așa ceva n-am văzut, mă. Băi, nu-ți bă. Deci fii atent, pe tine te filmează numai vedetele. Cum nu mă vede? Deci doar vedetele... Tu ești vedetă, corect. Păi da, pe tine te clansona toată lumea și pe mine nimic. Pe tine te clansona toți ăia cu... Mă dai dracu ce clansonează mereu. Mă clansonează. Acum eu ce să-ți fac, mă, Ionuță, dacă mă clansonează pe mine? Păi și cum să fac să ajung și eu ca Să tine te așa? clansoneze pe Eu tine? i-am zis lui Neacon, zic, mie îmi place, eu aș vrea să fac și eu ce face omul ăsta, dar Am înțeles. nu mă ajută nimeni. Păi stai un pic, că știi de ce te-am lăsat repetent? Pe de ce repetent? Pentru Ai văzut că- cum merg cu macaraua? Da, Păi, mergi. Dar și mi-ai fost cel mai bun elev dintre ei toți. i-au auziți, băi, fraților, deci el e, nu că e profesor, e maestru. Bă, mă, El știe meserie, eu știu că Am spus știe. că tu Da. ai învățat cât alții în 10 ani. Am avut oameni pe Macara care n-am putut să lucrez cum lucram cu tine. Și voi lucra cu tine. Tu degeaba faci tu spectacolul ăsta aici, că tu tot pe Macara vei fi. Ia auziți, Degeaba mai faci, fraților. Pentru că nimeni nu poate să facă ceea ce faci tu pe Macara. Numai să nu mai îndoi. Ia auziți, băi, Numai să nu frate. mi-aduci Macara deasupra la capul la oameni. De ce ai Macara deasupra capătul? Ca să iau frumos așa. Păi băiatule, tu asculți comanda regizorului. Ce regizor? Nu, Regia cameramanul îți dă, tu faci de acolo și din alea. Nu, Ionuț. Nu, Da. Ionuț. Dar data viitoare, dacă va mai fi o dată... Da. Aveai căști. Comunicația. Comunicația. Că ăla de la sunet, știi prea bine ce Comunicația e proastă ne-a dat, așa. Păi ne-a dat ăla sunetul mono, înțelegi? Și l-a împărțit în două, adică bifonic. Și îți dădea, când cânta aia la microfon, era pe un canal care nu mi-l dădea și Exact. s-auzea negativ. Era o Și ai auzit cum a fost transmisia. Da. Iar eu, când i-am spus, bă, nu da frecvența mare în boxe și putere, pentru că nu o să mai aud nici o comunicație și ai văzut că îmi strigam și la tine, Probabil, și la Ionuț, probabil- și la Nașu, și la, deci la toată echipa, omule, despre ce vorbim? Probabil omul o fi vrut să facă vreo chestie, nu Nu, știu. am vorbit cu Nea Petre, care era organizator, CMR-ul, da? Uită-mă, bunul. Da, Uită-mă, bunul, ce? da? Eu n-am nevoie, mă, ca să dea omul ăsta bunul, că îi plătesc absolut întotdeauna. Ca să nu zici că a dat, că a fost o bită. Ești binevenit la mine, recomand această pizzerie. Uite-mi, fă-mă și tu direct așa. Da. Așa, da? Da. O să iau frumos și de afară. Așa, gata. Da, băi, fraților, tânăr, frumos, uite, Bă, nu tot frumos. curat. Tânăr Tot ce priceput. trebuie, tot ce Altceva. trebuie, priceput. Am pus la poliție, dragul meu. Nici nu s-a pus Ne-a problema jurat pentru... de ăsta, locomotivar. Nici nu s-a pus Ne-a problema jurat. să... Uitați frumos, mese aici, tot ce trebuie, Ești uite. binevenit. Pizza Vlad. Să vezi că tu nu o să mai poți să te odihnești. Nu că am eu ceva, Doamne ferește, eu n-am cu nimeni nimic. Da? Dar ei au avut niște chestii cu mine. Ei au avut, uitați, Uite, zice bine. Cât Gian. plătești pe lună? Și a E. pus să o săracul. A fost prins, avea rața în gura aia.
La președinte să fie. Da? Ăsta este. Aia a făcut. Sănătate, Vlad. Și-a luat amenzi mai mari, și-a luat numai una. Deci Lasă una, omul, două. lasă omul, lasă. Hai. Unde ai mașina? La primărie? Dă-mi cu o țin eu. Dă-mi cu acea. Ține un pic. Gata. Vlad, îți mulțumesc frumos. Îți mulțumesc că ai dat și lui o pizza. Foarte bine. Unde? Nu, băi, fraților, nu, vrăjeală. E pizza lui, nu. Deci asta e o vrăjeală că... Aveți-vă bine că rău se Nu, mă, eu... N-au Auzi, cu nimeni nimic. auzi că Da, da, el eu tot n-am... mămăgara va fi. El tot mămăgara Omule, va fi. El de fără eu n-am ceva, făcut atâta rău. Nu i-am făcut. Și nu o să fac niciodată. Hai, băi, fraților. Nu trebuie nimic, nu. Nu, fraților, nu, ia uitați-l. Da, uitați-l. Nu mănânc pentru că știți ce se întâmplă? Mâine spune că mi-a dat pizza, că mi-a făcut, că... Nu, tată, nu. Nu. Nu, tată, nu fac eu de-astea. Nu. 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 Călin Georgescu trebuie să fie președinte. Da? Asta face. Ia uite-mă. Că să dau și eu. Ăsta pizza nu mai vrea. Lichid. Acum ăsta e pizza hot sau hot? E hot, mă, că scrie hot. Bă, ăsta are și tiparul ca lumea, mă. Ce faceți, mă, cu transport ăsta? Bă, o să dai aici sau în magazinul ăsta, uite, stâlpul, arată stâlpul. Ia uite. Hai, mă, să-ți dau, mă, pizza. O să zic că ce-și tăcă Cioran, e pizza. Fiți atenți cum să ține cu pizza după mine, uitați. Hai, mă, hai, mă, săracule. Ce ziceți voi, fraților? Să mănânc o pizza, dar o mâncăm în direct, Da. în direct și în reluare, Vrei să mâncăm în direct? ca să nu mai zică că pe urmă ți-am. Da, uitați, deci el se roagă de mine să iau pizza de la el. Dacă îi dă bă, da proste, da, dar altfel nu. Mai crezi că îți mai dau? Ia auziți. Vedeți? Deci o sucește, da? Adică ieri punea mâna pe mine și mă vaia cu degetele și cu așa. Da? Și astăzi vine cu, uitați, și cu telefonul în mână. Deci nu cumva să piardă ceva, domne. Deci nu cumva să piardă ceva. Da. Astăzi am apărat de unul care te-a jurat și nu să agreseze. Și astăzi s-a chemat poliția și l-a amicat. Nu, fraților, în legătură cu omul ăla, eu nu i-am făcut plângere, nu m-a deranjat, n-am nicio treabă cu omul. Nu. E treaba lor, ce nu mă interesează pe mine cu... Nu așa că nu mănânci pizza? Eu cu oamenii... Să te țină Dumnezeu să nu mai mănânci. Cu oamenii bătrâni nu am nimic, da? Nu. Păi era unul pe aici, lăsase bicicleta, că mă bate el, că face, du-te bre de aici. Și a plecat, s-a adus, da. Păi eu nu dacă te tolerez, n-ai învățat nimic. N-ai învățat nimic, dacă te tolerez, nu mai tolerez. Ia ce zice unul, ia fi atent ce zice unul, ci că ți-a dat de mâncare și acum fugi de el. Da, ți-am dat, i-am dat, chiar i-am dat de mâncare. Știi cine e ăsta? E Petronel ăla. Ăla care... Ăla cu așa, că mă bate el pe la poartă, pe la el, pe la... Cine mă, Petru? Care Petru? Ăla lui Pitic. Al curea mea? Da. Păi nu-i vecin cu tine, dar în sat, când în curte la tine? E vecin. El nu știe Nu că te bate atunci... băiatul ăsta, mă. Păi nu, atunci, acum e băiat de nota 20. E băiat de nota 20, pe bune. Tatălui, Nu l-am iertat eu cu... Tatălui a fost botezat de taică. Așa. Și nu l-am iertat eu cu plângerea aia atunci când îi făcusem plângere. Da. Uite băi, Petronele, vere. Da. Uite-l. Și-o lua pe ăla. Și am plătit și... Nu, sus corupția. Și am plătit și 30 de lei cheltuieli. Da, cheltuielile alea, da. Vezi, băi, când ți-am spus eu, el a crezut că, da. Nu, așa este. Binele să mai face și Cum, fără gălăgie. Ia uite în coșul de gunoi. Nu, tată, asta e făcut aici, așa, exact ca să bag eu frumos, știi? Când am nevoie, ia uite. E suportul, bă, e suportul. Da, băi, fraților, ia uitați, da? E suportul. Geană Harry Florin. Așa ți-am dat mereu, mă.
Ce mi-ai dat? Mâncare. Nu ți-a rușine, bă, băi. Și că așa mi-ai dat mereu. Pizza, mâncare. Mâncare. Și am zis eu Nu că ți-e nu. rușine, Da, mă. da, nu trebuie Să-mi să aduci spui. mie să-mi Mamă, supravegheze ți-am casa. dat 7 beri, Pentru că ți-am îmi dat. supraveghez Nu casa, știu, mi-a nu ți-a adus- supravegheat nimeni casa. Termină cu prostiile astea, Florin. Termină cu prostiile. Unul i-am făcut dosar Termină penal. cu prostiile, O să cu nu vezi. faci tu dosare penale. Dosarele penale le face polițistul. Nu. Nu le faci tu. Nici polițistul. Mă rog, procurorul Nici sau cine. procurorul. Dar cine le face? Judecătorul. Judecătorul. Poliția română le întocmește, da? Nu, vreau să dau să... Da, fraților, vedetă, l-aveți pe Harigeană Florin aici în direct. Eu sunt live. Faceți poze cu el, cât a fugit. Nu, că nu te filmez. Da? Uitați-l, băi, fraților, da? S-a adus. Iar mă filmezi. Mergi acasă, te duc acasă? Am bicicleta, nu. Păi pune bicicleta pe mașină. Ești pizza mea. O să mai stau și o să mai stau și o să intru în greva foamei să vii cum ai venit și data trecută aici așa. Vreau imaginile. Lasă vrăjeala. Stai că vin acolo și aia. Da, așa, fraților, că mai... Greva foamei, ești ambulanță și asta tot. Bă, poți să mă duc acasă? Du-te liniștit, hai. Când ai fost în greva foamei, stăteai cu cușit, ziceai că ești gridei acolo. Și Bun. l-ai chemat pe Dan. Unde l-am chemat pe Dan? Păi nu, tu m-ai sunat când erai cu Dan acolo. O să fie o surpriză aia, dar mai târziu. O să fie o surpriză, o să ai o surpriză cu chestia aia. Dar, a doua, a treia zi ai venit tu și ce mi-ai făcut aici? Ce cam? Cum ce mi-ai făcut? Am filmat. Nu? Dar ce? Pe cine ai sunat de față de mine și ai început și... Dă imaginile la mine că le public eu. Să de tine? Da. Măsești. Pe cine? Măsești. Nu. Dar pe cine? Da, e surpriză și, Până n-am. și rămâne acolo cum a rămas. Numai dacă le postezi tu, atât. În rest nu mă interesează. Ai fost important. Ca să știi. Să verifici și persoanele cu handicap care Nu. sunt destul de... Păi e domnul Rădulescu acolo. Știi ce a făcut domnul Rădulescu? Muncă de azi de dimineață de la 7 minute. Treaba ta, dacă n-ai... Bravo, tată, bravo. Felicitări. Du-te, tată. Știi că ăștia a crescut impozitele cu 75% și tu ai susținut pe ăștia. Și susții. Ba da. Ei, cum nu? Da? Vedeți, băi, fraților, ci că nu. Și el a fost în sala de ședință. A fost în sala de ședință. Cum zici tu că nu-i susții când tu ai fost în sala de ședință aici? Ei, da, uitați, băi, fraților, mașinuță frumos de activist. Activistul Geană. Uitați, băi, fraților, stai un pic. Deci n-am umblat. Poți să deschid, da? Nu. A, Pe atunci. urmă poftești și spică Păi o nu, uzele. ca să vadă oamenii că n-am... Nu, mă, ce ai? Da? Trebuie să bagi. Nimic. Așa să te repezi. Ai văzut toaleta? Ia uite toaleta. Nu-ți dă voie acolo. E înăuntru, mă. Ce înăuntru? Toalet. Nu-ți dă voie. De ce? Nu-ți dă voie, ci că e doar pentru personal. Dar mie de ce mi-a dat voie? Păi nu știu, tu ești... Păi nu ți-a Da, dat nu. și ție voie? Cum Unde? Tu ai închis ușa. Eu am și cartelă. Ia uite-și, băi, fraților, are și cartelă, na. Vrei să Prieten. arăt? Da? Uitați, băi, fraților, Nu, să-ți prezint cartelă. deci aia e toaleta. Uitați, toaleta primăriei. A venit băiatul ăla când a văzut așa, a zis, domne, nu se poate, domne, cum la... Fără reclamă. A, nu e aia, ce e? Asta este cartela de acolo. Nu-i. Pune-mă, arată. Hai să merg. A, da, e închis. E închis. Asta e cartela. Nu e, băi, Cea mai fraților. tare nu e. spălătorie de la Ius. A. Uitați-l, băi, fraților. Faci cartela, spăl mașina. Da. Așa Ia, arată. te-ai lipit și acolo la Iud. Da, am băgat bani, înțelegi, Dar s-a de ce încărcat și pui așa? am spălat mașina și până am mai rămas cam mult. 50 de lei pe ea am mai rămas. Deci bași bani, îți dă cartelă cu cont, da? Și spăl mașina acolo. Uite, așa-s cartela. Stai un pic, mă înțelegi? Te-ai lipit, că tu te lipești. Păi dacă am băgat bani, Am văzut, ai fost la piscină, ai fost la alea și noi aici cum la piscină?
Noi aici, în localitatea Ciorani, gunoaie peste gunoaie. Păi nu știu unde erai tu în live acolo. Nu, mă, eram la hotel, mă. Eu acolo mă cazez, mereu. I auziți, fraților? La alea de 5 stele. Acolo, era ce arătai tu acolo așa, mișto. La Hunedoara. Da. Păi, dar nu știi că te-am mai sunat când eram acolo? Te-ai uitat? Nu. Nu ți-este rușine. Nu mai suna, Tu nu. ai fost omul de curte. Mai sunat în direct? Nu direct, te-am sunat pe tine și apoi ți-am dat pe cameră și ți-am spus, uite bă, ce-au făcut așa la Castelul Corvini, bă. Nu pe mine. Încurci. spus că e la Încurci. tine de targă. 100% încurci, nu. Nu 10%. Nu, probabil pe Robert. Pe Nițu. Robert. Ia auzi, băi, Nițule. Fă-i buclă la Nițu, ca să te ridice. Pe ce? Eu nu i-am zis să vină la Cioran să vadă gunoaiele aici, nu vine. De ce nu vrei? Saioc nu vine, ăla nu vine, fata aia cum o cheamă de... Păi nu mai e cu Maria. A, așa? Nu mai are nicio treabă. Și nu vine, băi, uite, a venit băiatul ăsta. Un băiat profesionist. Ce treabă, mă, uite? Omul nu ți-a supravegheat, nu ți-a făcut absolut Dai nimic. socoteală. Nu ți-a făcut nimic. Nici ție, nici lui Cornel, nici nu lui Ion. Cornel s-a dus și la Nu s-a dus omul nicăieri. Mi-a dat mesaj că Nic. să vadă el de unde mi-o avere. Asta nu știu. Fă-o publică. Vorbele tale. Fă-o publică. Nu fă, mi-am dat-o la Nu. poliție, mă. Nu, pe mine nu mă interesează averea ta în sine. Dar fă-o publică. N-ai zis că confiscarea averilor. Păi ce că confiscarea? Păi nu, Ce a mea? am spus așa. Și a mea, mă. Am spus așa. Corupții și penalii la pușcărie, da, Dacă și Doi- averile lor confiscate. nu frumos. Confiscate. Confiscate cu N. Confiscate. Auzi? Tu ai observat ceva? Că ăștia tirurile te clansonează. Nu, pe tine. Păi, Pe ce-mi tine. face mie? Pe tine te clansonează. Unde pe mine? Ce-mi face, mă? Te clansonează. E caz de targă la tine? Cum pe mine? Pe mine nu mă. Unde ai văzut? A, că mai sunt pe acolo cât un prieten, când o chestie aia e cu totul altceva. Tu vrei să spui că la mine Uitați, tirurile- fraților, deci La mine tirurile, ce fac, mă, tirurile, când trec tirurile pe îți dă lângă mine? clansoane. Ha? Îți dă clanson. Clanson mie. Păi dar nu-mi dă Mă mie. clansonează pe mine. Păi dar nu pe mine. Pe mine. Nu pe mine, pe tine. Băi, băiatule, când ăla cu tirul trece, înțelegi? El are claxonul, l-are pus firarea al dracu de claxon. Pe tine te claxon. Nu, pe tine, nu pe mine. Adică ce face mie? Păi te-a văzut cu mine. Păi, ai văzut? Da-aia. Te-a văzut cu mine și de-aia te... Mă te claxonă, firarea al clasonă. dracu. Uitați, voi, fraților, deci poartă centura, Cine ți-a dat? atenție. Băi, Uitați, centura. băiatule. Deci e Nu ți-e regulamentar. rușine față de Cornel, nu? Cum să fie rușine? Așa un pic, obraz. Cum să fie Nu ți-e rușine? rușine de băiatul ăsta. I-am zis eu ceva, Nu lui... ți-a zis, mă, fiecare zi zice și Măi, acum omule, zice, nu i-am ți-e zis nimic rușine. lui Nea Cornel. Ce i-am zis nimic? I-am zis Paște fericit. Erau ăștia în Să-i comună, dea... mă, Ionuț și sora sa. Da, și tu. Erau cei mai deștepți oameni în școală, băi, băiatule. Nimeni nu poate să conteste. Nu știu. Eu Băi, nu, băiatule avea cu smur albastru, ce-i? eu nu știu, Păi nu dar știu, băiatul el era ăsta, Drăgănești. băiatul ăsta mi-a zis mie că cetățeanul nu are dreptul să vadă lista cu asistații sociali. Uite, vrei să-i vezi pe asistații sociali? Ia filmează-i, mai dă-te un pic, Băi, băiat. da, mie imaginiile. Ionuț, Uite atenție! acolo, fii atent, când a zis Nea Voicu că îi dă pe toți afară, uite, e 55 de asistați sociale acolo. Și eu i-am pus lista afară. Nea Cornel. Afară. Uite-i, nu, vino încoa să-i vezi acum. Nu, nu e, ai văzut ce lucrări făceam acolo? Ce făceai? Uite cum arată ăla acolo Du-te, mă, așa. de aici. Da, uitați-l, băi, fraților, uitați-l, da? Când i-am zis de lista cu asistații social, nu mai stă. Hai să-i filmezi lista acolo. Hai să filmezi lista cu asistații. Uite, sunt 55 de persoane, deci vorbesc serios. Câte sunt? 55. Deci mai mulți decât când eram eu. Cum îți explici chestia asta? Da, da, Domnul vin Rădulescu, pe partea asta și-ți explic. Să spun la ureche, că nu place. nu, că spune că e indirect. Ce vrei să spun? Cum au ajuns oamenii acolo? Pe picioare. Nu pe targă. Ce ai gândit asta la mă? Nu, bidonul ăla zici că mergi cu păcură. Bă, tu l-ai furat păcură de la asta. Ăla care a stărpit de... Păi dă la fur, da, aia fur, da, Păi ce curent ai naiba. furat, asta-l dracu, care plătește în fiecare. Auzi, dar cum te descurci să plătești la tine? Când noi mai avea, vin și fac greva foamei aici. Păi îți tai curentul ăștia. Păi de ce să tai curent?
Păi cum, dar ți-au făcut eșalonarea pe 22 de luni. Așa. Pe cum sunt ai? Sau 700 sau 800 de lei pe lună, cât e? Cine? Da. Așa, Da. Dar de ce ți-au făcut chestia asta nemerenicie? Păi asta trebuie să spui tu și cu ălălaltul. Care la? Că voi v-ați cuplat, voi v-ați... numele? Voi v-ați... Eu? Da. Tu și cu Cine? Next. Cu Next. Cine trebuie? Știți voi. Next? Știți voi. La cuvântul meu, Știți nu voi. știu cine e Next. Dă-mi bă nume direct. Tu zici de Nicu Alvete? Nu, Doamne ferește, cine cum să dracu zic e eu de Nicu Dar Alvete? cine dracu e Next ăla? Nu știu. Eu nu E știu, mă, un Next care ați făcut voi ce ați făcut acolo, crezând că mă opriți. Că ideea a fost, bă, omule, eu sunt de acord, da, să dau casa la, nu știu, vouă, la peții. da, și eu stau, mă, tot aici. Eu sunt de acord să mă duceți voi la pușcărie cu toate dosarele alea care tot le spuneți voi că mi-ați făcut. În momentul de față, uite, filmează. În momentul de față n-am niciun dosar penal. Pentru că e Nu am. Și chiar dacă am și voi avea și 1000 și 100, am înțeles că tu ai vreo 92 deschise sau toate, mă rog, nu știu, era o veste, Uite, ăla mi-a cai, nu știu. că tu furi din magazin de la Profi. Așa mi-a spus câinele ăla. Când n-am ce mânca, mă duc acolo și mă duc la pușcărie. Dar eu stau tot aici. Dar de ce dracu? Eu stau tot aici. De sărăcie, mă, omule, mă. De sărăcie. Oamenii fură, oamenii... De la Canal D. Ce? Că tu muncești, ai întrebat de ce muncești și ai spus eu muncesc. Da. Trebuie luat Eu declar că sunt puturos. toată comuna asta frumos, toate punctele vulnerabile, vezi că e mizerie peste mizerie. Cine să facă chestia asta? Noi! Care? Noi cetățenii, Florine. Și tu, și eu, uite și băieții ăștia care vor veni, care au venit. Dar de ce trebuie să fac eu? Băieții ăștia... statul pentru mine sau comuna asta pentru mine? Păi stai un pic, nu e comuna în care locuiești și tu? Ai un copil, ai un nepot, să le dea Dumnezeu sănătate. Da? Și plus de chestia asta, trebuie să dezvoltăm și noi ceva. Ce o să facem pentru copiii ăștia, omule? De ce nu trebuie să vă uniți odată? De ce nu trebuie să vă uniți odată și cu ăla, și cu ăla, și cu ăla? Mâine, păi mâine o să mă însor și eu. Da, o să am și eu familia mea, da? Vom vedea. Da? Dar, ce faceți voi? Ce faceți voi? Vezi? Na. Da, mă, să nu mă Ia, uite, și ăla te... Dar ai pus să mă latre, ai pus să mă latre. E bun. M-a lăsat odată. Trebuie să dai reexaminare. Și ca să dai reexaminare, trebuie să creștești. Momentan ești la clanson. Oamenii trebuie să fie uniți și să se termine odată. Da? S-a dus, băi, fraților. Da? Deci oamenii trebuie să rămână uniți. Da? Aici justiție, nu corupție. Și dezvoltare, băi, tată. Nu corupție! Justiție! Nu corupție! Da? Auziți, copiii, justiție, nu corupție, da? Legea guvernează universul. Da? Eu sper să avem aici un primar care să fie pentru toată lumea, să se termine cu părțile, că ăla e al lui ăla e al lui nu știu care și chestii din astea cu găși, cu echipe și cu, da? Să se termine odată chestiile astea. Ați văzut, n-am avut treabă cu mâncarea la omul ăsta, ca să nu mai zic că ți-am dat, ți-am făcut, da? Ca să nu mai avem probleme. Bun, vă las, Doamne ajută. Justiție. Aoleu, stai că închid acum și imediat. Să vă dea Dumnezeu sănătate, seară bună.